Ok, astăzi reparăm un încărcător de 84 de volți 2 amperi. Mai exact, reparăm mufa de încărcare. S-a întâmplat acest lucru datorită faptului că utilizatorul a vrut să probeze motoarele cu trotineta la încărcat. Motoarele, bineînțeles, fiind de 8000 de W, s-a întâmplat asta. S-a rupt de aici, poate fi lipită, pinii pot fi îndoiți, pot fi refăcuți, doar că aceste găuri sunt numerătate. Iar ca să știm care unde vine, trebuie să desfacem această mufă să vedem. În principiu, la majoritatea mufelor, 1 este pozitiv și 3 negativ, dar nu putem să știm niciodată sigur până nu vedem cu ochii noștri. Și dacă tot desfacem, eu zic mai bine schimbăm toată mufa. Așa că hai să vedem ce culori corespund cărui număr. Asta este o mufă de microfoane, o găsiți la magazinele audio. Nu știu dacă este exact aceeași mufă, dar după analiza mea vizuală pot să zic că o să facă fix același lucru. E o mufă care costă până în 10 lei. Deci nu e nevoie să schimbați tot încărcătorul dacă se rupe, pentru că încărcătorul ăsta de 84 de volți costă mult mai mult de 10 lei. Plusul este pe pinul numărul 1, iar negru este pe pinul numărul 2. Pinul numărul 3 e liber. Așa că putem să continuăm și să facem același lucru cu mufa cea nouă. Ok. Și putem sigila mufa. Asta a fost tot. Așa se salvează un încărcător, orice dimensiune ar fi el, orice pin ar avea, pur și simplu se înlocuiește, doar că trebuie verificat ce pin corespunde cărui număr, ca să știm sigur să nu mai ardem încă o dată mufa, pentru că dacă greșim acolo, pur și simplu facem un scurt, prăjim și mufa asta și mufa din trotinetă. Asta a fost tot pentru azi, ne vedem în clipul următor.